Bună dimineața, luni ora 6 și mi-am pregătit bicicleta, gențele, mă aflu încă în Berlin. Astăzi plănuiesc să mă duc în Praga și următoarele 3 zile am să călătoresc prin Cehia și am să mă bucur de lucrurile frumoase. M-am suit în metro și mă duc cu metrou până la gara centrală și de acolo iau autobuzul spre Praga. Aproape că am ajuns la gară, nu timpul așa e ca de obicei în Berlin. Plouă, o să mă râd, sper că în Praga să fie mai bine. Am ajuns la gară, nu-i nimeni, afară plouă și aștept, mai am jumătate de oră, aștept să vină autobuzul. Da, mai plouă, sper să nu ploaie în Praga. Mi-am pus bicicleta, mi-am pus-o așa în spatele autobuz, toate bagajele sunt în departamentul pentru bagaje și check-in-ul și am pornit. Iată și am venit în autobuz, mi-am luat locul și aștept să mă pornesc. Iată și am ajuns în Praga, ne-am luat gențele și mă pregătesc să mai vizitez puțin orașul, după astăzi noapte noptez în hotel. Drumul a fost 5 ore, așa cam greu. Am cam ieșit din zona de confort, adică nu sunt în Germania și limba e străină ceha, valuta străină, nu am fost niciodată în țara asta, așa e necunoscut. Dar în fine. Prima dată experiența asta de călătorie anume am cu bicicleta în altă țară, Cehia. Trebuie să schimb banii de acum, mă uit locurile care așa mai turistice și am să noptez în hotel noaptea asta, după care mâine mă îndrept, mâine și pe mâine mă îndrept spre Dresda. Așa, la prima vedere, totul e nou, am ieșit din zona de confort din Germania. Așa, nu știu, mă simt așa mai team, mai strocurile, nu știu, dar în fine. Mi-am pus toate gențele pe bicicletă și pornesc acum, e 12, mai am 2 ore și fac check-in-ul în hotel. După asta am să mă duc la să mănânc, fac poze, video. Primele impresii de la oraș, nu cât am mers eu aici, 1,5 km până la prima capodoperă de aici. În orașul e complet zero infrastructură pentru bicicliști, nici nu există pe Google Maps piste pentru bicicliști, am mers pe unii pietoni. Da, și dealul, vale, primele impresii nu prea pozitive. Ia ce tramvai rău.
Așa mai vechi. Vedem mai departe. Mai este și noi, că ei sunt și noi acolo. Iată-l ăsta nou, cum e. Se întâlnește nou cu vechiul. Cam așa sunt drumurile, majoritatea cu piatră de asta. Și eu mă îndrept acum spre râu. Nu văd niciun biciclist, straniu. Unde sunt toți? M-am învățat în Berlin că majoritatea cu bicicletele, dar aici zero. Numai eu. Mă plimb pe oraș, prin centru și văd că e foarte gălăgios orașul și în comparație cu Berlinul și traficul e foarte intensiv și în partea cealaltă și parcă am venit dintr-un sat în oraș. Iată stau o clădire interesantă așa. Acolo trebuie să fac o poză. Chestii de genul. Iată interesant, asta e râul, ăsta și cascadă sau nu știu ce. Da, e cascadă, da, e cascadă, e care din încolo se începe. Fain, puternic. Prima pistă pentru bicicliști pe un pod. Iată râul și altă parte. Iată au și ăștia pe malul râului. Așa, ca să mergi. Ceva amintește de Innsbruck, ca partea asta. De departe, desigur. Tot așa, clădiri diferite. Eu am fost, iată acolo, mi-am făcut poză. V-am arătat cascada de podul ăsta. Și că sunt mai multe poduri acolo. Stau pe o bancă și mănânc, ne-am luat niște croissane încă din Berlin. Cu ciocolată, nu știu gustoșenii. Aștept ora 2, mă să lăsăm bicicleta în hotel și să mă duc normal la un restaurant să mănânc. Așa cu bicicleta nu mi-e comod. Iată că așa arată toate strădulițele, mai mici sau mai mari. Așa, clădirile. Arhitectura asta. Nimic deosebit, dar am văzut că cineva stă sus. Și de asta trebuie să filmez. Un om cu umbrela. Agățat de o umbrelă și agățat de un fir. Hotelul, Andante Hotel. Dar nu văd nicio parcare pe aici pentru biciclete. Și vedem acum și intrăm și văd. Am întrebat pe mesaj, văd că îmi dă voie cu bicicleta, da? Vedem amuș. Am lăsat-o până în afară. Așa arată recepția cam. Așa. Vedem amuș, încă nu-i nimeni. Bomboane, cafea, ceai. Iată așa arată camera. Eu în propria persoană. Patul. Unboxing la camera de hotel. Ce mi-a lăsat mie aici? Ceai, cafea, ceainic. Și frizerul ce e aici? E gol. Ok. Merge, e bine. Călduț. Mă duc la muia să mănânc. Mă duc acum în vale să mănânc. Am găsit un restaurant. De ce mai tare mă uimește faptul că nu aud german, aud ceha și nu o cunosc și așa mi se pare așa amuzantă. No și până când hai că e bine.
Vedem, să mănânc și după asta. Eu după ce mănânc și sătul, eu mă simt mult mai bine și pot să spun așa mai ceva, dar mă ia frământ. Eu cred că ăsta e ca mall, Palace Rococo. Nu știu, un centru. Nu vine a doilea cuvânt. Cum naiba să numește a doilea? Comercial, centru comercial. Iată așa, câteodată nu vine a doilea cuvânt să o spun. Și nu are, deci nu... E lipsită de sens fraza. Duplex. Hotelul, ce fain hotelul, e așa. Am văzut că este și city tour pe acolo. Acum șam să mă duc probabil și cu autobuzul acela, microbuz mai degrabă. Dar întâi să mănânc, mâncare, primul loc mâncare. M-am învățat că la noi permanent, la intrarea în Uban, scrie UD aici. Iată, eu am citit puțin despre metrourile din Praga, și că linia A și B. Sunt 3 linii, A, B, C. Aici îmi pare că e scoarul principal, central, ceva de genul. Că market, magazine, McDonald's. Nu, clădirile astea de obicei permanent. Nu, e pietonală strada. Și... așa. Trebuie să fac o poză, că acolo e fain. După frigul din Berlin, eu în tricou, oamenii îmbră în căciul, în geacă, dar mie mi-e cald. 14 grade. Am venit la o cafenea, adică restaurant, Murex se cheamă, sau Mustec, și vreau să-mi comand ceva. Ne-am luat eu aici, tradițională cehă mâncare, carne de aceasta porc, cu pe urmă de asta svarză și sos și un suc. Iată, cât și să uit cum se cheamă restaurant, se numește Mustec, Национальная чешская кухня. Tradițională bucătărie, foarte bune prețuri, foarte personalul amabil, mâncarea bună, fain. Merg eu normal și nu pot să trec eu să nu mă uit. Aici probabil sunt gustoșenii multe. Așa, e ca un rând mare și se vinde diferite chestii. Nu sunt gustoșenii, sunt suvenire, nu, suvenire nu ne place. Noi ceva de mâncare trebuie. Ok, am înțeles. Acum e foarte fain, dar eu îmi închipui noaptea strădulețele astea așa de mici, înguste, dar faine, cu arhitectură frumoasă. Nimerește în ce acolo? Într-o curte. Mamă, cât e de faină. Aha, așa. Miroasă vopsea. Mersi. Aici suveniri diferite. No, turiști văd că sunt mulți, da. Irish pub. Oh, vaia. Mie îmi place Irish pub-ul. Puburile, în general îmi plac puburile. Rău că nu servesc alcool, da. Da, așa înainte iubeam puburile. Iată, iarăși strădulițe, ele sunt pietonale, strădulițele astea. Aici pizzerie. Mulți italieni aici. La fone, toate chestiile. Ia că dacă eu am să am norocul să-mi fac o poză acolo. Asta e biserica asta sau castelul sau ce catedrală care eu o vedeam din partea la râu. Dar le ies acum rușenia la o parte și și îmi fac o poză. Problema că trebuie să spun suportul, că eu singur îmi fac, sunt mai pretențios, dar oricum îmi fac acum. Mulți turiști. Ceva am citit eu despre, este ceasul astronomic, iată acolo, din Praga. Așa.
Ciao, ragazza! Sunt foarte mulți turiști, iată podul ăsta celebru. Acum și ne mergem noi încolo într-o poză video. Acolo îmi pare că e cetatea din Praga și celălalt mal. Niște copii. Karlov Most, podul lui Carol. Nu e ca acum, în schimb, ne-am schimbat părerea despre oraș. La început eram așa pesimist, mă temeam, nu știu, de zona de confort am ieșit, nu eram în Germania. Dar acum, iată, e destul de turistic, chiar aș spune în stil germanic, așa, destul de familiar. Nu mă simt rău. Dar eu mă duc, iată, acolo. Mie nu-mi plac banalități, de asta am ales ceva mai greu. Mă ridic până în deal, merg la cetatea aceea, vreau să văd să fac poze, să mă uit cum e acolo. E și interesantă mașină, veche, dacă vrei excursii. Iată, am ajuns în vârf, orașul se vede în spate. Aici e cetatea. Suntem în deal. O priveliște uimitoare. Cineva cântă acolo. Și la chitară. Și ne bucură seara. Iată și în interiorul la italianii ăștia mă săturați. Așa arată intrarea în metro, Malostranska. Mă cobor în jos. Trebuie să-mi cumpăr încă și bilet. Și arată intrarea. Așa. Cred că nu-s bariere. Să-mi cumpăr un bilet. Schimbăm limba. Покупка, найти трансферную покупка. 30 минут. Багаж. Прага, полный льготный. 90 минут. Только наличные. Și 40 trebuie să închid. Ok. Iată așa arată biletul. Costă 50 de coroane, da, asta iese 10 coroane, 50 de cenți, da, 50 și 2 euro jumate. 2 euro jumate. Neapărat îl așa și mergem jos. Oh my god, asta-s mai oh, vaia. Oh my god. Astea-s mai adânci decât cele din Berlin. Eu niciodată nu m-am coborât atât de adânc. Tula e 2000. Oh, vaia, niciodată n-am coborât atât de adânc. Deci eu cobor și cobor. Deci tocmai acum am ajuns. Trebuie să găsim așa unde îmi trebuie. Ne trebuie scalca și ne trebuie peronul. 1 era scris acolo. Așa arată.
peste 1 minută și 30 a să fie altul. Și denumirea și peste câte secunde să fie, că peste 39 de secunde să fie. S-aude cum vine. Tu l-ai, domne, Scalca. Ia să vedem metroul din Praga. Deja e plin. Tu l-ai, domne, și e plin. Dar poate mă duc mai încolo. Nu, cam așa arată. Gata. Am mers și 2 stații. Acum să mă ridic eu sus, am exit 1. Încă undeva am venit, dar nici nu știu unde am venit. Asta e alt metro, dar cum eu să ies de aici? Transfer. Где n-am? Am venit la -3, dar cum eu să ajut? Aha, -1 trebuie. Ok. Eu am încurcat și m-am dus la -3, dar ne trebuie la -1. Iarăși eu. După o zi de vacanță grea. Da. Am încurcat puțin. Am mers 2 stații cu metrou și acum mă duc la hotel pentru că nu mi-a luat powerbank-ul și de mi descarc telefonul. Dar înainte de asta mă duc la market să-mi iau ceva gustoșenii și pace. Iată. În limba cehă, vistup înseamnă exit. Am găsit un market, Bila. Și mi-am luat eu aici cola, chips, ananas, portocale, banane, niște chifle, poamă, chifle și am dat 423 de coroane. Asta este 17 euro. E mai scump ca în Berlin. Așa, un centru comercial. E seară și cred că toți știu, sau cel puțin au auzit de capul lui Kafka, care se află în Praga. Au ce aglomerații pe aici. Unul vechi, unul nou, alt tramvai, altă stație de metro, Narodne Trida, linia B. Eu am spus mai devreme că sunt 3 linii în Praga, A, B și C de metrou. Plus de acum tramvaiele astea. Nu știu unde se duce tramvaiul ăsta. Dacă e închis în față ușa. Asta e tramvaiul nou. Numărul 9. El se oprește sau nu are de gând? Așa de acum încep să-mi plac strădulețele astea mici din Praga. Acum pe final de seară mă duc la râu, îmi iau o cafeluță și o servesc în plăcere. Cam atât pentru ziua de azi, 6:30. Mă mai prind vreo oră și mă duc în hotel, un duș și mai editez puțin niște video și la culcare. Cum am spus, îmi lipsa o cafea. Ne-am luat o cafea americană și am învățat un cuvânt nou, adică primul cuvânt care îl știu în cehă, mulțumesc, se spune decui sau decui, decui am spus. Tu, domne, cât de faină e noaptea în Praga pe malul râului și a sfințit, așa e fain. Așa romantic.